Salutare tuturor și pam pam pam! Sunt aici alături de Ghiță Man, sau mai precis Boosted Commando. Intrăm super forță în backrooms și să vedem ce iese. În backrooms pe Roblox. Îți place capibara-ul meu, Boosted? Ce capibara frumos ai acolo. De unde l-ai luat, zi, ha? De unde l-ai luat? L-am luat din grădina zoologică, dar țin în lesă că bă mușcă. E nesimțit de asta, mușcă pe cei care nu apasă pe butonul de like. Adică te mușcă pe tine dacă n-apeși pe butonul de like în momentul ăsta. Mi se pare corect, așa că apăsați pe butonul de like. Ai grijă că mușcă capibara-ul. Bă, stai, stau la 10 metri de tine dacă mușcă capibara. Dar și ce dacă mușcă, că mușc și eu. Intrăm în backrooms, uite pe aici. Așa, în backrooms. În backrooms și acum o să suferim împreună, să zic așa. Așa, abia aștept. Boosted, ai mai jucat jocul acesta? Nu, niciodată. E prima dată? Da. O să fie foarte distractiv. S-a deschis ușa? Da, da. Uite, uite, apasă țâța asta. Ha? Bună ziua, bună ziua. Bună ziua, bine v-am găsit, am venit aici la acest hotel minunat pentru că am auzit că sunt numai copii frumoși ca dumneavoastră. Da, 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 desigur, desigur, haideți să vă arăt pe unde trebuie să mergeți. Mamă, dar ce frumos e locul acesta. Aici scrie camera 1, dar dumneavoastră o să mergeți până la camera 100, da? Da, camera 1, că eu sunt numărul 1, așa-i? Nu, 100, pentru că sunteți ultimul, gen. S-a încercat o glumă. Păi, dar sunt numai două camere aici. Da, uite că s-au deschis. Te duci mai departe. După 2, vine 4. Wow, ce frumos e locul ăsta. Am luat niște bănuți. Erau ai mei? Acum sunt. Am intrat în dulap, stai. Wow. Încă nu, mai târziu, încă nu. Asta e obișnuința mea de când mă băga mama în dulap când nu învățam la școală, mă scuzați. Și pe tine? Da, și nu mai dădea drumul niciodată. Bă, nasol. Bănuți, n-apă ăștia am luat eu. Păi da, până acum și eu când ajung la camera asta, că obosesc până ajung la ea. Deci până la 100 trebuie să mergeți, îmi pare rău, doar acolo avem loc pentru dumneavoastră. Mamă, dar ce frumos plouă afară. Da, o vreme foarte frumoasă, soare. Asta mi-aduce aminte tot de momentele când eram mic și mă scopteam mama afară în ploaie pentru că mă bătea pe spate, pentru că nu învățam la teste. A bătut ceasul, a bătut ușa. A bătut ceasul. A bătut ceasul. Bă, dar cine deschide ușile astea așa? Puterea minții, frate, puterea minții. Uite, camera 6, trebuie să reținem în ce cameră suntem. Mă rog, ăsta e un sfat, așa, de la mine, pro player de Doors. Ok, da, deci... Mamă, dar stai, uite, ai tricou personalizat. Da, deci uite și pe spate, cred că scrie ceva, nu? Am prea multe tricouri, trebuie să schimb pe ăsta, că de vreo o săptămână sunt în el, dar n-a ști nimeni, hai, hai. Și tu areți minunat. Mersi frumos. Da, skin basic. N-am bani de nimic altceva în viața asta pe care o am. E în regulă, e în regulă. Uite, ce facem aici? Oh, stai, ce se întâmplă aici? Închisoare. Suntem la închisoare, ok. Ușa e închisă? Păi... Poate pe aici? Mamă, stai. Pivniță. În pivniță e camera mea? Poți să stai și acolo. Wow, te descurci. Te descurci, se vede că ești un șobolan bun. Da, sunt un șobolan, așa sunt eu, un șobolan. Atât am știut să fac în viață, să fiu șobolan. Wow, ce ai făcut? Am tras de manetă, că eu ce de ce văd de aia trag. Păi de ce ai tras? Dacă era o bombă nucleară. Păi, n-a fost, deci e ok. De unde știi? Poate chiar este, poate acum se declanșează și o să murim. Nu are cum. Și dacă murim oricum, ajungem în rai. În rai? Drumul meu e destinat către iad, dar ok. This painting is titled Captain Jack. Engleză cu Boosted. Engleză cu Boosted. Deci, this is my friends. This is about Captain Jack, a very old friend of mine. He was like a father to me because when I was young, he always beaten with beach over my spate. Dacă aș avea așa profesoară, mă rog, profesor de engleză, meream cu mai mult drag la ore, efectiv. Așa arată persoanele care nu apasă pe butonul de like, vezi? Așa arată mama. Spune să dea like rapid. Mama, dă like. Mami, hai de like, te rog. Am crezut că a intrat mama peste mine în cameră și eram obosit. Bă, stai, ce se întâmplă? Ce ai făcut? O picat astea, dar să nu zici la nimeni, n-am fost eu. A lighter. Can you see me? Now you see, now you don't. Hai grijă să nu te arzi, puiule. Să vezi tu ce te ard eu pe tine, dragul meu, frumosul meu. FBI, open up! Ara. Ce s-a auzit? Cred că e ceva fantomă. Da, cred că eu sunt. Ia să vedem, dar ne ajută cu ceva chestiile astea? Nu, îți de decorațiune. Ok. Camera 12.
Stai, e cineva în camera 12? Nu știu, dar tu ai lumina, tu te duci primul, hai. Stai, tu n-ai lumină? Stai, cum adică? Păi, n-am fost la înviere, n-am luat lumina. Deci, ușa asta este prinsă cu cuie. Cu cuie, spre binele nostru. Trebuie să mergem tot înainte, pentru că... Stai, s-a întâmplat ceva? Ești? M-a atacat ceva. Păi, Angen. Nu ne wow, ce faci așa aici? Fiecare pentru el, Doamne ajută! Da, oprește-te puțin. Fiecare pentru el, Doamne ajută! Doamne ajută! Am intrat și eu aici! A trecut mama pe lângă mine, în ochii, fața ochilor mei! Poți, te trăiești? Trăiesc, sunt în viață, sunt în viață! Unde ești? Mi-e frică! A zis cineva, pss! Eu nu ies de aici! Liniște! Bă, mi se întâmplă ceva la ochi! Ieși afară, înspre binele tău! Oh. Au, stai, de ce m-ai scos cu forța? Nu te-am scos, cred că te-a lovit ăla din dulap. Deci fii atent, stai. Dacă stai mult în dulap, vine așa. Tata și te bate. Aolo, da, tata nu mai e. Stai, scopul nostru, acum mi-am dat seama, este să ajungem la camera 100? Da, unde vei locui tu? Mamă, pericol. Bă, întoarce-te! Stai, ce m-a căcat pe mine! Vezi? Am fugit. Stai, M-am ascuns în dulap. Trebuie să ne facem o... O exorcizare? Exorcizare. O strategie... Stai, nu! Am murit! Băga, mi-a ștrâmbat piciorul că am murit. Rip Boosted, fraților. Ajută! Nu! M-ai lăsat aici. Picioarele mele! Oasele! Oasele! S-au rupt un picuț, dar nu e nicio problemă. Mergem până la spital. La camera 100 în spital. Boosted, o să mă sacrific pentru tine și am să mă omor și eu. Hai, omoară-mă! Deci am ajuns până la camera cât? 19? Da! Deci asta înseamnă că suntem pro players, nu? Nu chiar, trebuie să ajungem până la camera 100. Bine te-am găsit. Bine te-am găsit la mine în dormitor. Sunt foarte curios, unde dormi tu aici? Uite, stai că îți pot și arăta. Chiar te rog. Aici în flăcări. Ca să plătesc pentru toate păcatele pe care le-am făcut de-a lungul vieții mele. Tu ești Satana! Nu, nu sunt eu, sunt... Copilul Satanei. Copilul Satanei, da, eu sunt. Am plecat. Bă, s-a închis liftul! Deschideți liftul! Aie, te rog frumos să vii cu mine acum. Și dacă te rog și mai frumos, poți să-mi dai un sfat despre ce face cheia asta, că nu merge. Bagă-o în găurică! Gata! Bravo! Te-ai descurcat! De minune, 10 puncte! 10 puncte! Deci hai să-ți dau un sfat contra ochii aceia. Tu, când te mai întinești cu acei ochi, nu trebuie să te uiți la ei. Că dacă te uiți, o să mori. Așa cum mă uit acum în ochii tăi. Cam intim. Vezi că mușcă capibarul, mușcă capibarul! Aolo, da, dă-l încoace, dă-l departe, dă-l că-l mușc și eu. Am găsit cheia. Trebuie să o bagi iarăși. O bag, acum o bag. Ok, o bagi din prima. Yes, of course. Bine, mă, Boosted! Da, deci în ochii aia doar nu trebuie să mă uit, atâta. Exact, dacă nu te uiți la ei, vei supraviețui. Ce, mă uit în jos sau ce fac? Da, ideea este să n-ai contact. Bă, iar ai la brichetă. Gata, am luat-o, deci... Bă! Uite-te în jos! Fugi! În jos? Ăștia sunt ochii, sunt ochii turbați? Ochii aia nesimțiți, da. M-a speriat de ochii aceștia. Că gen, dacă îi lasă să se uite la tine, se uită în cur și te omoară. Se uită direct acolo unde n-a bătut ochiul nici soarele, unde n-a bătut soarele niciodată. N-a bătut nici ochiul, nici soarele, exact. Deci, ne urcăm pe scările astea. Da. Deci, ideea care e? Că am învățat acum. Eu-ți pot spune că eu sunt pro player în backdoors din astea. Backdoors, ai devenit profesionist, ha? Da, și știu să joc mai bine ca tine, n-am vrut să zic acum că poate te superi, dar chiar știu. Bă. Și secretul e să fugi în continuu, să fugi peste tot pe unde apuci să fugi. Doar să fugim, ăsta e secretul? Da, ăsta e secretul. Bun, o să-mi notez. Dumnezeu, unde fug? Am intrat în dulap. Bă, stai. Nu știu dacă trebuia să intru. E ok. Să vedem ce se întâmplă. Bă, ce se aude? E mama? Cred vine, că da. Vine. Stai, e mama sau mi-am luat bătaie că stau prea mult în dulap? Poți să ieși. Să ies? Nu da, știu da, cum. Da. Așa. Salut. Bă, am supraviețuit. Bă, vezi, ți-am zis, deci trebuie să fugi. Asta e secret. Cine a zis pst? Bă, pst. Dar trebuie să... Eu mă bag iară. M-am speriat. A, gata? Cred. Gata, am ieșit. Da, ai auzit pst? Da, am zis păsât. Și nu te-a atacat nimica? Nu. Ok, bine, hai mergem mai departe. 5 minutes later. A zis ce iară cine a ps. Bă, ps. Cine vine după mine? Vai, ce m-a speriat de la ce?
Cum fac să nu mai vină doamna asta, că m-a speriat tare? Doamna asta, iauzi. Bă, te-a speriat? Da, m-a speriat super tare. Dar ai zis că ești pro player, mă, și știi ce trebuie să faci. Păi, da, știi. Bă, iară zice. Bă, caută-l, uite-te împrejur, găsește-l, caută-l. Uite, l-am văzut. Dă-te încolo să te duci de... Satana. Satana, abominație care ești tu. Exact. Mi-a făcut la ureche că îi fac și eu pst, îi fac în cap, îi dau cu pst. Ia, stai, camera 20, am ajuns mai departe ca niciodată. Bă, în teorie da, ne-am bătut recordul, vezi? Ultima dată camera 19 și acum 20. Să sperăm că ajungem la final astăzi. Mai vedem. Nu mai am creat, te rog frumos, traume. Am nevoie de psiholog. Psiholog? Hai că ne ducem la psiholog. Bă! Stai, ce se întâmplă? Bă, n-am plătit factura la curent. Sfat prietenesc, ascunde-te, de urgență. Mă ascund? De urgență? Da. Păi, sub pat mă ascund. Bă, și eu! Bă! Bă, dacă murim! Sub pat, n-ar veni cu să uite ce a trecut. Mamă, de ce aia e așa arată, mamă? Am uitat, n-am mai văzut-o de mult timp. Păi și stai, care-i faza cu chestia asta? Că treci așa și sparge curentul? Bă, păi... dacă te prinde, nasol, ai belit-o. Bă, iară mi-a zis, uite-l, ia, uite-te cum se uita la mine, bă, gamia și să-mi bag picioarele. Bă, întuneric rău. Bă, dar unde? Unde? Ce? Privesc în ochii lui și el privește în ochii mei, dar nu se întâmplă nimic, îi dau cu pumnul. Dă-i cu pumnul. Dă-i foc, dă-i foc. Nu, că nu mai am brichetă. Bă, ai stricat bricheta, mă. Scuze, bro. El este unchiul Pecos. Unchiul Pecos se mai uită în camerele noastre din când în când să ne vadă ce frumoși suntem, că e dor de noi. Se uită în curul meu ăsta, mă. În curul tău, perfect. Și la mine în fund se uită. Oi, că-mi place. Bă, ce-i cu tablou ăsta? Deci, ca să-ți explic, noi acum facem face chat cu unchiul face Pecos chat din Canada. El nu poate să, e dor de noi și vrea să ne vadă și numai așa poate să ne vadă. N-ai de ce să-ți faci griji că e unchiul nostru Pecos. Dacă ochiul acesta este unchiul Pecos, înseamnă că tabloul este străbunicul Pecos? Bă, dar sunt foarte mulți de ăștia. Am pus eu camere peste tot să ne vadă peste tot pe unde mergem ca să nu-i fie dor de noi. Am înțeles. Mamă, ce fain e coridorul ăsta, e foarte mare și frumos. Sigur nu o să se întâmple ceva dubios aici. Îmi place că prezici. Deci, eu o să merg încet, okay. Și în funcție de ce o să se întâmple, o să te anunț, ok? Ok, chiar te rog. Ok. Hai. Știu că poți. Stai. Hop. Hai, mai ai puțin. Merg așa stânga-dreapta. Încă un pic. Încă un pic, bă! S-a întâmplat ceva. Cine vine? Asta? E smoala de mătușa mea. Mătușa ta? Dă-o în spumă să... Stai! Dar pe unde trebuie să puști? Să-mi bat picioarele! Fiecare pentru el! Aolo, stai așa! Mamă, asta mi-aduce aminte când fugeam de mătușa mea după ce mă prindea în cameră la ea și făceam chestii ilegale. Uite-o ca... Hai pe aici-i drumul. Nu știu unde ești, dar eu zic cu copinul. După stânga. În dreapta? În stânga? Dar de ce m-ai păcălit că am mers în dreapta? Cum ai zis, băgam ea și să-mi bat. Ai murit? Da. Nu! Nu! Te-o prins? Da, m-a prins. Te-o prins mătușa ta, mă. M-a prins mătușa mea. Băi, da. Ok, lasă, sunt mândru de tine că ai ajuns până aici. Boosted? Da. Problematic, îți două uși, camera 41 și 40. În ce ușă zici să mă duc? Am încredere în tine. Deci eu îți recomand să te duci pe camera cu numărul 41. 41? Pentru că acolo e cina cea de taină pe perete, vezi? Și unde e cina cea de taină înseamnă că acolo e și Iisus Hristos. Bun, ne ducem cu Iisus Hristos? Da. Boosted, am încredere în tine. Du-te! Fraților, sper că v-a plăcut acest videoclip alături de Boosted Commando. Dacă ți-a plăcut, nu uita să apeși pe butonul de like și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!